Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna iulie a acestui an 2026, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, nu uitați de acest fapt, așa că luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, cu siguranță mulți dintre voi au observat, am adăugat o etichetă în plus la introducerea acestui clip, am făcut-o de fapt la toate clipurile din această serie de lecturi, în ideea de a mulțumi, de a face un mic gest de mulțumire pentru toți dragii mei abonați care au ceva timp de când sunt alături de mine și care nu de fiecare dată, la orice lectură pe care eu o publică, sunt acolo să mă sprijine, să mă susține și am considerat că acest mic gest de apreciere din partea mea pentru toată susținerea lor de-a lungul timpului. Așa că, încă o dată, mii de mulțumiri acestor suflete minunate, cum de asemenea mii de mulțumiri tuturor celor care prin fiecare gest de apreciere, fiecare gând bun, fiecare comentariu, fiecare like își arată sprijinul și suportul vis-a-vis de munca până la urmă și acest conținut pe care eu îl fac aici pe canal, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum să trecem la treburile noastre și așa cum mulți dintre voi v-ați obișnuit la fiecare început de lună când facem lecturile generale, lunare, fac o mică sinteză fără să vă mai obosesc cu detalii tehnice din punct de vedere astrologic, așa că haideți să vedem cum este luna iulie din punctul ăsta de vedere astrologic pentru voi, dragilor din Pești. Să știți că luna lui iulie pentru voi este o lună de clarificări, mai ales la nivel emoțional, de reașezări, de schimbare poate de convingeri legate de viitorul vostru. E o perioadă în care voi puteți să vă confruntați cu anumite situații din trecut sau cu anumite discuții pe care n-ați reușit să le terminați, dar care cumva au rolul să vă aducă mai multă înțelegere și chiar să vă aducă și o anumită încheiere, o anumită închidere de situații, cicluri, etape. Intuiția este una puternică în această lună, dar de asemenea este important să fie dublată și de realism. Cumva claritatea la voi nu vine neapărat din faptul că evitați emoțiile, ci pur și simplu din faptul că le veți înțelege, da? Fără să vă pierdeți în acest tumult emoțional, cum de multe ori poate vă este obiceiul. Emoțiile vor fi reale, dar nu toate cer neapărat o reacție imediată. Așa că ceea ce simțiți este important, dar nu orice emoție trebuie transformată imediat într-o decizie sau într-o acțiune, pentru că unele dintre ele poate vor cere o reacție imediată. Este acea claritate care vine după emoție și nu în mijlocul ei. De fapt, ce vreau să spun este că veți fi, în momentul în care simțiți ceva, din punct de vedere emoțional, veți avea tendința să, uite, săracul, gata, asta fac. Ceva de genul ăsta, nu, lăsați un pic emoția să se așeze, în așa fel încât decizia pe care o veți lua să aibă și o notă realistă, rațională, da? Și nu din impuls. Dacă vorbim de muncă, pe plan profesional, voi puteți simți nevoia să vă reorganizați sau să schimbați un pic direcția. Pot apărea, desigur, revizuiri de proiecte, de situații în care sunteți obligați cumva să vă ajustați un pic planurile. Este o lună, aș spune, din punct de vedere profesional, mai degrabă de corectare, de pregătire, decât de să vă lansați așa rapid în temiri ce
proiecte mari profesionale. Dacă vorbim de, nu știu, de bănuți, financiar se recomandă destul de multă prudență și atenție la detalii. De ce? Pentru că pot apărea tot felul de cheltuieli neprevăzute sau, nu știu, nevoia să vă reechilibrați un pic bugetul. E o perioadă în care deciziile astea financiare, așa cum am mai spus, trebuie luate cu calm, fără impulsivitatea momentului și fără emoția momentului. Cei care vă aflați într-un cuplu, voi puteți deveni un pic mai sensibili, mai conectați la partea emoțională a relației, nici nu mă miră, așa că chiar puteți să aveți discuții importante despre ce nevoi, ce așteptări aveți unul de la celălalt, despre viitorul relației voastre. Aș spune că relațiile care deja au o bază stabilă chiar se pot aprofunda în această lună, iar cele care au cunoscut instabilitate până în prezent pot ajunge la puncte de cotitură, la puncte definitive și de clarificări. Cei singuri, voi chiar puteți să resimțiți mult mai intens ceva din trecut sau trecutul în sine și tindeți un pic așa să idealizați prea mult poate anumite persoane, anumite relații. Totuși, iulie vă oferă șansa unor întâlniri care chiar pot să vă ajute să înțelegeți mult mai clar de fapt cam ce vă doriți voi până la urmă cu adevărat într-o relație. Bun, dragilor, dacă astrologic am văzut cum stați, haideți să vedem ce ne aduce fiecare săptămână în parte, așa pe general. Uite ce să ne aducă, o dezamăgire în prima săptămână din partea unui prieten sau a unui iubit, iubită. O dezamăgire. Cea de-a doua săptămână se pare niște bănuți sau o proprietate legată de o moștenire, un câștig, un vânt al schimbării. Important, benefic pentru voi. Cea de-a treia săptămână aveți grijă, în special în probleme materiale. Chiar se recomandă să aveți grijă. Și în general aveți grijă la acele situații care par foarte sigure, una la mână, și grijă la acele situații în care se profită de voi pe partea emoțională, adică e ca și cum vă spune ceea ce vor urechile voastre să auziți, pentru că știe să vă ajungă la coarda sensibilă, iar din punct de vedere financiar, asta poate fi un pericol pentru voi. În a treia săptămână. Cea de-a patra săptămână, aici mi-apare atenție la lăcomie. Posibil să fie vorba nu neapărat de lăcomia voastră, cât de lăcomia altor persoane. Către sfârșitul lui iulie, încercați să aveți grijă cu ce mâncați, în general cu sistemul digestiv. Și nu numai. Tot ce este dus la extrem nu este bun. Pentru că pot apărea probleme ori gastrice, ori, nu știu, hepatice posibil. Aveți grijă totuși, nu exagerați. Haideți să vedem care este energia generală. Pentru dragii mei din Pești, luna iulie, care este energia generală pentru dragii mei din Pești? Ia să vedem. Iubirea. Dar voi sunteți așa, precum Cupidon, așa, în această lună. Trebuie să aveți grijă, dragilor. Îmbinați, să zicem așa, utilul cu plăcutul și nu vă lăsați purtați. Într-adevăr, o energie de iubire, într-adevăr, așa ușor cu căpușorul în nori, iubirea este benefică, este bună, până în momentul în care depășim poate o anumită limită sau alții încep să profite de ea. Ce ne spune această energie? Se pare că iubirea este deja prezentă în viața voastră, se manifestă în moduri vizibile,
sau poate chiar mai subtile, aș spune. Sunteți poate mult mai apreciați decât vă dați voi seama și practic în această lună parcă nu este nevoie să faceți ceva în mod special pentru a merita iubire. Așa cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic, relațiile emoționale sunt într-un proces de echilibrare sau de vindecare. Iar în această lună se pare că vei avea motive ca încrederea în tine, stima față de voi să crească. Desigur, e o energie care te îndeamnă să îți acorzi mai multă grijă, mai multă atenție vis-a-vis de tine, ca individ, ca om și e o lună, aș zice, care îndeamnă, ca să zic așa, această energie arată o deschidere către iubire, dacă nu trebuie să meriți iubirea pentru că ea deja e parte din voi. Da? Iubirea devine mai accesibilă, mai ales atunci când voi încetați să vă mai condiționați voi pe voi. Îmi cer scuze, sunteți ultima zodie și am vorbit deja destul de mult, mii de scuze. Ce să fac? Laringele meu se resimte. Bun. Deci, ca și numere avem 2, 5, 7, 25. Acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Pești în luna iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem pe plan profesional, avem un cavaler de cupe, un 3 de cupe și pusnicul. Pusnicul, zodia Fecioară, nu știu dacă vă spune ceva și aici cu siguranță sunteți voi sau celelalte două zodii de Apă, Rac sau Scorpion. Ce ne spun aceste cărți? O ofertă foarte bună pentru unii dintre voi care pare destul de benefică. Pare destul de benefică, apare foarte multă, cum să spun eu, ceva nou, ceva creativ, ceva care vă poate emoționa, am văzut bine și din punct de vedere astrologic, dar vă poate și inspira. În mare parte, să știți, cei care vă ocupați de parte, aveți o muncă artistică, să-i spunem așa, și nu numai, dar în speță, pentru cei care, nu știu, au un job ce ține, nu știu, de muzică, de pictură, de cele 7 arte, da? Voi chiar aș spune că sunteți foarte curajoși, foarte idealiști și chiar puteți primi o propunere care cumva parcă vă implică așa și un pic emoțional. Triul de cupe în această situație apar motive de bucurie pentru voi. O colaborare, o muncă în echipă, un proiect care se finalizează cu succes, o recunoaștere din partea, poate, nu știu, a unor colegi sau a unor asocieri. Este o lună bună pentru ca voi să vă consolidați un pic relațiile profesionale. Da? Veți avea motive, să zicem așa, să sărbătoriți, să celebrați un anumit succes profesional. Avem aici de asemenea și pusnicul. În această situație aș spune că pe planul ăsta al muncii veți petrece destul de mult timp analizând, planificând înainte de a lua decizia definitivă vis-a-vis de un proiect, de o ofertă de muncă, de un studiu. Veți analiza foarte bine detaliile unui anumit plan, proiect, înainte să vă implicați. Veți fi foarte mult autodidacți
da? Dacă vreți să învățați ceva nou sau veți face niște cursuri, sunteți hotărâți să faceți niște cursuri, poate online, sau să vă documentați foarte bine, sau să consultați, de ce nu, niște experți, niște oameni care să vă dea răspunsurile de care aveți nevoie, dar de obicei veți prefera în această lună acele activități care, cum să vă spun eu, vă permit cumva să vă concentrați într-o formă autonomă, să spunem așa. Aveți tendința asta să lucrați mai mult singurei, să vă retrageți un pic, cu precădere cei care aveți poate ca și ascendent zodia Fecioară. Pe plan financiar, o reușită, ia uite ce frumos. Avem un 9 de monede, moderația și un 7 de cupe. Un succes la nivel personal, niște bănuți, nu știu, că e vreun ciubuc, că e dintr-o activitate pe care voi ați făcut-o până acum. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva vis-a-vis de bani, posibil unei dintre voi chiar să aveți ascendent pe Săgetător. Cert este că luna iulie pentru voi, dragilor, este o lună în care aveți un anumit confort, să zicem așa, financiar, cel puțin la nivel personal, nu neapărat bogății exagerate, dar sunt bănuți suficienți ca voi să trăiți cât de cât confortabil și chiar să vă puteți permite anumite mici plăceri. Da, hai să-i spunem așa, un fel de lux personal. De ce? Pentru că v-ați construit o bază, să spunem așa, din punctul ăsta de vedere material, destul de stabilă. Moderația în același timp îmi indică faptul că voi veți gestiona banii foarte echilibrat, veți face chiar, unii dintre voi chiar vreți să ori să achiziționați ceva, ori să puneți niște bănuți deoparte, clar, ori că sunt pentru zile negre, ori că vreți voi să vă cumpărați ceva în mod special, dar asta nu înseamnă că nu o să vă faceți și mici plăceri. Nu știu, uite, vreau să-mi cumpăr blusa aia, o urmăresc 2 luni de zile, stă pe vitrină. Am dat un exemplu, da? Deci nu veți renunța la acest mic confort, mic lux, să spunem așa, personal. 7 de cupe în această situație îmi vorbește de posibile câștiguri din mai multe surse. Dar aveți grijă, selectați așa cum am mai spus, nu vă grăbiți, nu vă lăsați purtați de emoție, nu vă lăsați purtați de aparențe. Pentru că șansa ca voi să mai câștigați de pe aici, de pe acolo câte un bănuț există. Doar că trebuie desigur să și, cum să spun eu, să luați acele lucruri care, eu aș spune că mai mult bani de moment, da? Nu sunt bani care să vină pe termen lung. Și uite, aici chiar mi-a venit un exemplu tare bun și eu am lucrat când eram mai tânără, mai făceam câte un ciubuc, de exemplu, la câte un eveniment, mai ales vara. Când aveam nevoie de ospătari, eram acolo și era un bănuț care luam într-un fin de semană, într-un weekend. Ceva de genul acesta. Deci de asta nu veți duce lipsă. Mergem mai departe. Haideți să vedem. Și uite cum după furtună iese soarele. Dragilor, posibil începutul lunii să vină cu niște reminiscențe, cu niște resturi, să spunem așa, dintr-o ceartă zdravănă, dintr-un conflict, dintr-o situație care va cam da relația peste cap. Că s-a aflat ceva, vreun adevăr ascuns sau că o revelație importantă a apărut în viața voastră de cuplu care a făcut ca relația să treacă poate printr-o criză, da? Dar să știți că nu a venit în van această criză, pentru că atât voi cât și partenerii voștri cumva ați schimbat modul în care funcționează relația voastră. De ce spun acest lucru? Pentru că avem aici atât soarele, zodia leu, cât și un as de bâte, da? Deci tot o energie de foc. Asta îmi spune că de-a lungul lui iulie, voi, dragilor,
reapare energia pozitivă, reapare încrederea, reapare optimismul, veți face activități plăcute de-a lungul acestei luni și simțiți practic că vă susțineți unul pe celălalt. Vă bucurați de realizările unuia și celuilalt. Asul de bâte îmi vorbește de foarte multă conexiune chimică între voi, de foarte multă pasiune și eu aș spune că e ca și cum relația primește așa un suflu nou. Faceți aventuri mici, să zicem, vă descoperiți sau nu știu, faceți un lucru, un hobby care îl aveți în comun, habar n-am, că faceți excursii sau faceți un proiect creativ împreună, o vacanță, da? Care scoate la suprafață această chimie atât de puternică dintre voi. Mergem mai departe pentru cei care sunteți singurei. Avem aici un 3 de bâte. Dragilor, voi sunteți pe punctul ăla în care, Doamne, acum gata, trec la treabă, să vezi ce sunt pregătită. Cei singurei cu acest 3 de bâte sunteți într-o energie, să-i spunem așa, la început de lună, în care apar șanse să vă întâlniți cu oameni care să vă lărgească perspectivele noi și aveți șansa, într-adevăr, să găsiți relații noi, oameni noi. Problema este că voi sunteți destul de nerăbdători și vreți să vă implicați așa repede. Chiar dacă poate, adică vă lăsați purtați de emoții, așa cum am spus încă de la început, fără să îl cunoașteți foarte bine pe celălalt. Da? Sau uneori să vă formați o idee vis-a-vis de cealaltă persoană care, nu știu eu cât de reală poate să fie și în felul ăsta vă creați tot felul de așteptări. De ce spun acest lucru? Pentru că avem un 7 de monede. 7 de monede e într-o totală antiteză față de 3-ul de bâte. De ce? Pentru că dacă 3-ul de bâte zice sunt răbdător, abia aștept, vai, 7 de monede vine și spune, știi, ai răbdare. Ai răbdare pentru că lucrurile se așează cumva atunci când trebuie. Și mai ales pe planul ăsta sentimental, pentru voi cei singurei, e o perioadă de reflexie, mai ales dacă ați avut relații trecute. Să vedeți exact ce vă doriți cu adevărat. Da? Nu aș spune că nu trebuie să te grăbești de fapt, că nu este neapărat o perioadă de acțiune rapidă, ci mai mult de evaluare. Poate că unii dintre voi chiar își vor da seama de acest lucru și vor zice, domne, prefer să aștept persoana potrivită decât să mă grăbesc. Pe de altă parte avem un cavaler de spade, mai ales cei care aveți lună, Venus sau ascendentul în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, unii dintre voi vor aștepta, alții nu. De ce? Pentru că acest cavaler de spade îmi vorbește de tendința asta de a nu te putea opri, de a fi impulsiv, de a te implica rapid în relații, de a lua inițiativă, mai ales când vreți să cunoașteți oameni noi. Veți ieși foarte direct, foarte hotărâți și chiar vă veți exprima sentimentele așa fățiși. Care este riscul? Riscul este că relațiile chiar se pot destrăma tocmai din lipsa răbdării și din această impulsivitate emoțională și cu predilecție pentru cei care, așa cum am mai spus, aveți ca și lună, Venus sau poate ascendentul în zodii de aer. Pentru voi, în această lună, nu e bună impulsivitatea. Nu vă lăsați purtați de val și păstrați-vă dramul ăla de raționament. Haideți să vedem și care e mesajul Universului pentru voi, dragii mei din pești. În luna iulie, un mesaj pentru voi. Veți fi surprinși foarte curând, plăcut, de cum se vor întâmpla lucrurile și modalitatea în care voi veți primi mai bine și mai bun
pentru că se pare că lucrurile totuși vor merge în favoarea voastră. Aveți încredere în acest proces și în felul în care lucrurile se vor dezvălui în fața voastră pentru voi. Este de fapt eu aș spune că este un îndemn subtil, indirect, ca voi să aveți răbdare, să nu grăbiți lucrurile. Tocmai de aceea și din punct de vedere astrologic, pentru voi luna iulie este o lună în care se reașează lucrurile. Cum să spun eu? Trebuie exact partea asta emoțională trebuie să fie combinată cu realismul și să nu vă grăbiți, pentru că chiar pot veni să vă surprindă tot felul de situații care sunt bune pentru voi, cumva lucrurile se aliniază, să spunem așa, în favoarea voastră, dar aveți încredere în acest proces. Da? Că nu vine neapărat când vrem noi sau cum vrem noi. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la lecturile noastre obișnuite săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca liniștea, pacea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.